Dar cum ar fi fost ca PSD-știi să-și pice astăzi propriul guvern? A? Să fie apărut Dragnea și să spună: dragi colegi, ne-am dat seama că miniștrii audiați sunt acoperiți. Da, ne-am prins imediat. Erau cu bine omul, domne, ce să mai... Ce repede i-am prins, gata, ne-am obișnuit. Stați liniștiți, dragi români, suntem aici pentru voi. Revenim peste câteva zile cu noi propuneri. Voi începe mandatul de la o absorbție a fondurilor europene de aproape 11% și cu toate autoritățile de management acreditate. Wow! Să rămână tanti Viorica! Management? Cât de tare! Asta e mișto la voi, la PSD-iști, că vorbiți limbi străine, atât de străine că nu le mai vorbește nimeni altcineva. E, suntem răi, desigur, au fost și multe emoții. Mi-a plăcut și aia cu declarația 600. Chiar de săptămâna aceasta vom renunța la formularul 600 și ulterior la aproape toate celelalte. Un singur formular pentru cei cu activități independente pe an este propunerea noastră începând cu anul 2019. Of, tanti Viorica, v-am explicat, după 3 luni de neplată, oamenii devin neasigurați. Doamnă, știți ce înseamnă asta? E, mă rog, ați zis-o așa, probabil să sară unii: wow, cât de tare-i tanti Viorica, ne scapă de birocrație. Nu? De asta ați făcut-o, să deveniți simpatică, numai puțin. Nu, doamnă, niciun efect. Nu mi-ați devenit deloc mai simpatică. Dar să mergem pe drumul dezgustului mai departe. Da, la UDMR. UDMR a fost în toate aceste zile ceva de genul: da, ce guvern mizerabil, domne, ce porcărie de program, de guvernare, dar cred că o să-l votăm, să fie stabilitate. Păi, nenea Hunor, stabilitate, de asta vreți? Sau de fapt ne arătați că nu vă interesează? Luați-mă, luați-i și spălați-vă cu ei pe cap, ceva de genul ăsta? Ah, apropo de management, a fost astăzi la Parlament cel mai mare manager din lume, nenea Daniel, da? Respect, domnule CEO! Ce activ sunteți, domne! Ce, nu mai sunt bani la catedrală? Am văzut că tocmai ce-a mai dat 16 milioane de lei, doamna Firea. Dacă o faceți și pe tanti Viorica de vreo 30-40 de milioane de coco, poate mai puneți de o catedrală. Da, una micuță, așa, cochetă, o închiriați, faceți bani cu ea. Sunt tenoriași cu bani care vor o cină romantică, o chestie. Pag, le dați catedrala aia mică. Da, a mai trecut un moment penibil din meschina noastră democrație. A fost o chestie între nuntă și pomană. Pe bune, nu știu dacă ați observat. Așa a fost, între nuntă și pomană. Aci râdeau, aci dădeau un plâns. Aci se pupau de sănătate, aci se pregăteau să aprindă o lumânare. O tot ținem că să fie mai bine pentru copiii noștri. Să nu fie mai rău, dragii mei. Să nu fie mai rău cu astfel de oameni.